Și... Asta e ciudat, că puteam căuta să aleg pe jocul ăsta și să trebuiască să fac puncte ca să trec cum am mai jucat la un joc. Și încă îl mai joc, e super tare. Nu credeam că o să mă dau cu jurele, dar uite cum facem și pe asta. Da, bossule. Voi să nu... Sunt bun. Bun. Deci... Eu... Vreau să vă așa pentru mine. Am văzut că avem 106 abonați. Vă mulțumesc din suflet pentru asta. Nu știu, dar cred că puteți face și mie iarăși 200 capitale între canale. Și până facem 200, v-am jucat așa, să dați un like și un subscribe și un comentariu la acest videoclip. Să vedem. Dacă vă plac să fac videoclipul sau mai bine mă las doar de short, fac doar shorts-uri. Să-mi spuneți și mie în secțiunea de comentarii. Bum, și așa. Facem o schemă din merce, așa. Bă, am luat cointul să merge. E bun. Era să scap. N-am făcut nimic acolo. N-am făcut niciun hack. Așa, așa. Bă, da, bun, sunt rău. Sunt foarte mega bun. Yay! Mă duc după fata asta, fetele. Fiți antene. Și nu mai fiți antene, că sunt bătut în cap. Sunt bătut în cap. Yay! După aia că nu am putut să vină și rătucul, adică dacă venea rătucul X, nu mai mă auzeam eu deloc. Și după am zis, știi ceva, lasă că fac și fără rătuc. Dacă vreți să mă fac cu răducul, sau să ne în comentarii, dar el o să se mai de pe voce, că el aia vrea. O să scrie pe chat. Aia fost, să nu văd. De ce am 00000.0000? Ce era, că n-am hack activat. Cred că stat și am zis mie zor. Mamă, dar rapide sunt astea. Uite ce-mi face mie un ciocan. 2 ciocane, scuzați-mă. Bă, sunt bot. Nu se necesită până să le cumpărăm. Nu este, nu, să se profit. Și nu, nu, acum se poate bun. O să ce mai scumpe. Că e iPhone. Scuzați-mă pe mine, eu nu am iPhone. Eu am o sărăcie de Android care merge perfect pentru hack-uri și pentru cituit. Cet. Ia uite mă că mi-am dat-o. Niezo, ajută-mă, Doamne! Cred că dacă ciocanul ăsta să pot Niezo. Ce-am zis, Doamne? N-am zis nimic. Fac și eu. Îmi mănâncă ochiul. Am iau bătaie. Ce să înseamnă că îmi mănâncă ochii? Niezo! Mănâncă ochiul. Rău. Și de rău. Bă, dar de ce-i fac asta repede? Ia. Am trolat eu acolo. Aș vrea doar să sar cu care aș putea. Da, aș putea. Fly infinit. 349. Păi cum adică fly? Așa. Așa fly. Asta de fly, mă, ce naiba. Ia, până la arată. Ca să sărăcie, așa arată sărăcia cu un Robux. Hai stene. Sărat, lipit. Bine, că pe vremuri aveam 0 Robux și nu mă plângeam deloc. Și acum că pot să-mi bag și eu ce hunt. De ce să mă plâng? Bine că aș putea, dar
Trebuie să intre mereu banii lui cineva pe card, nu zic numele. Ca să-i dau ei să... Da, eu fată. Și să-mi bage și mie. Dar dacă nu e jale. Blesteme. Ușor. Că așa să nu aprind boxul să iei peste obstacole, că uite mă învățați. Ca la arabi. Blesteme. Cici, ești nebun. Mamă, sunt concentrat la maxim chat. Concentrarea aia bombă. Ce petrecere cu baloane. Uite, și aici sus nu scrie 5 minute, dar jos de ce nu scrie 5 minute? Uite, aproape au făcut 6 minute de filmare. Pe ceasul ăsta care era eu la telefon. Eu când am început filmarea, am început și să mă mișc. Bine. E bine. Poate reușesc să nu mai postez. Așa, cum faci un treaba în chat? Băieții de pe electroliză. Asta am în inventarul meu. Ce, mă? Nu știu, nu mai știu nimic. Că ne-au cu vecinii și ne dau cu ceva în cap. Peste mine. Cred că s-au prins mașinile scola să nu mă mai turei pe mine la creieri. Și sper că jocul nu s-a atât de tare încât să mă aud eu mai încet, că nu am microfon. De aceea am avut niște ca și un microfon și nu știu de l-am pus. Că e ușă mare. Bun, am apărut. Da, aștept să ne cumpărăm. Sunt valid. Sunt sărăcheia. Ui, oricum, ăsta negre se sortează cu skin-ul meu, ați văzut? Uitați. Să papucii mei. Da, se sortează cu papucii mei. Esteme. Da. Fără vreau să nu știu cum făceam. Shop, shop. Shop, shop. Merge. Ah. Shop, shop. Mă. Nu, să uite ce fac eu. Shop. Shop. Oricum aș vă jocul când o să-l termin o să oară și vă cum se numește. Dar uite cine e pe la final. Cred că mi-e cam nene. Sincer, că am rămas de teme și încep și la 11 astăzi. Ca să știți. Și cred că e jale. Normal, trebuie să și editez. Și o să-mi iau mână și o pic de timp, dar aia e. Ce nu fac pentru... Ce eu să-ți abonați ai mei. Ce eu 6. Păi să mă uit eu cât facem. Se zi bună dimineața, nebunul meu, te-aș bea o cafea. Stau cu ceva în încăpățână, că n-ai venit la cafea. Păi ăștia, deci dacă ce îmi scrie comentarii că îi place școala, nu mai. Deci alea are inimioara de la mine. Deci cuvântul magic este astăzi, îmi place școala. Chiar dacă eu urăsc ca ziua de astăzi, fiindcă avem cu Dinu.
Cine nu știe cine e Tinu, este bine, nimeni nu știe cine e, nu? Este profesoara mea de istorie, care e nebună. Că la ora ei e ce ai, bossule, suntem toți mierușei, nimeni nu zice nici căr, nici măr. Ce naiba? Bun. Viteza șarpelui. Viteza șarpelui. Viteza șarpelui. Și dăm. Zam. Uite asta. Chemarit Bercen. Șap. Cred că vreau să facem jumate de acest episod, să facem 50, fiindcă e milă de mine. Încă nu știu să editez foarte bine. Și cred că o să las toată filmarea asta așa. Și la final o să vă pun fața mea și jocul. Mai zi vă pun jocul și pe aia fața mea. O să puteți jocul pe ceale cu jumare. Și nici voi nu cred că vreți să uitați la 30 minute, 50 minute, o oră. Cum să joc un deștept, un hobby de pe Roblox. Serios acum. Bine, deștept în ghilimele, că Prăducul X e cel mai deștept din clasă. Ca să înțelegeți, eu Prăducul X mă cunosc. Suntem prieteni la școală. Eu nu prea să joc Roblox, e cu FC Mobile. Cine știe ăla, o să-i dau un like. Și o să dau o inimioară. Dar v-am spus cuvântul astăzi magic este îmi place școala. Asta e cuvântul ăsta magic. Îmi place școala. Asta e cuvântul nostru magic astăzi, îmi place școala. Hai mă, mergi. Ai, mă, la unii voi, șote, bună. Am mă, dar ce artă, bucați aia și curata. Că v-aș gura voastră. Deci să dau, hai. Mesneheme. Ai, vor să investi. Sau pe asta. Doamne, dă-mi o viață, că 50 de vieți. Nu mai pot să cred că fac terapie. Puh! Terapie intensivă, terapie. Udinașul, facem asta. Nie, facem nebunul ăsta la altă. Trebuie doar cele vreo prostie să cenzurez, că asta e, trebuie să-mi dea să ne cenzurat. Cenzor, doamne. Udinașul este gente, da, nu cred că am intrat așa. Nu, n-am invitație la nimeni. Mi se strânge mie fumare, nu, lasă așa. Jump. Blesteme. Balerina. Nu mai chat cu noi, nu mai enervezi, nu mai fac nervi. Eu am fost aici și și să arunc caracterul meu. Nu te mai arunca, doamne, stai aici la final. Dar mai întâi să încheiem filmarea aia. Dau un mare elev. Și acesta se simte așa se numește jocul. Așa se numește și cum v-am promis la final. Fața mea. Ia vă dați papa.